Salut, eu sunt Nikita și bine v-am găsit la al 8-lea episod din Minecraft. Și astăzi, aici, vom face un tunel într-acolo unde e un stâlp și acolo ne vom face o căsuță în copac. Așa, și acum ne apucăm să facem tunelul. Nu, mai bine iată pe aici. Așa. Asta ce-i? Nu. Și aș vrea să spun că iată aici, fix aici, am găsit niște iron. Ați văzut că eu tot iron l-am copt, iată, 8 bucăți. Așa. Și o să facem deasupra noastră. Așa. Cum să vedem unde suntem. Bine. Înseamnă că acum de aici e tunelul. Chiar aici. Chiar aici. Da. De aici. Aici. Ce mă voi opri, da. Bine, așa mă duc acolo. De aici. Unde sunt acum? Așa. Bine. Bine. Și voi ajunge. Ups. Iată. Și acum cred că încolo va fi. Iată până... Ups. Ups. Și aici nu trebuie să pun de asta. Așa. Aici. Chiar încă sub mine. Bine. Cum venim aici. Așa. Și acolo. Cred că acum urcăm. Puțin va trebui.
Așa. Aici. Aici și acum. O dată. Trebuie să urc o dată. Și apoi de aici voi întoarce, voi merge o dată, voi urca. Merg, urc. Urc. Deci bine, așa, voi încerca să... Stop, acum trebuia înainte, da. Și acum o cotitură, cred că. Așa ce bine? Deci să fac așa să mă pot sui. Mă se face și noapte, ne ducem, luăm o lopățică, dormim. Bine. Așa, dormim. Mă scuzați. Că vom face o pauză și când o să fie gata o parte din el, atunci voi relua. Ne vedem atunci. Așa am reluat filmarea, după ce am dormit. Bine. Așa ne ducem să vă văd ce am mai făcut. Am depistat că de fapt mergeam pe drumul greșit încolo. Și trebuia să mergem încoace. Așa. Unul la o parte. Și unul încoace. Încoace. De 2 ori. Bine. Înseamnă că trebuie 1, 2, așa, aici și să săpăm înainte. Aș vrea să fie ori doar stone, ori doar stone, ori doar pământ. Dar nu stone, pământ, stone, pământ. Că mai bine m-aș ridica puțin.
Bune. Bine. Duceam lipsă de cărbune. Ce vrei să... Așa. Serios? Eu n-am venit aici să minez. Bine. Cred că aici vom închide episodul. Cam atât pentru azi. Voi a fost Nikita. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, vă rog să-mi puneți like, să vă abonați. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!